Salutare și bine v-am găsit la un nou videoclip cu Brawl Stars. Astăzi o să jucăm cu ce brawler ne-a omorât. Așa că jucăm la Solo Showdown și ora la care filmez eu este 10:30, 10:45. Cam așa. L-am primit și pe Rico, dacă nu știați, pe Rico. Shit. Așa. Bine, ce să zic, deja am început rău. Deja cu 2 playeri aici, da, bine ce să zic, vine ăsta pe mine, acum mă face măr. Sau nu mă face și am scăpat. I'm the one. Să dați like, share, subscribe, ca să facem și noi măcar peste 30 de like-uri, eu știu. Abonați-vă. Poate azi o să fac și un... o să pun o piesă pe canal. Cred că Ronaldo, Messi, cam așa, eu știu. Neymar. Hai că e bine, vine ăsta pe mine. Sau nu vine. Nu vine și am scăpat. Da, n-am scăpat. Și primul nostru win. De-abia ce am început videoclip și avem un win. Rank 5 cu 10 trofee. Nu-i mare agitație la noi acasă. Uite și un chest. Și nimic. Pe ce nu putem să ne apradăm? Nu pe care. Vreau să fac pe Brock la rank 7. Nu știați, am primit și gadget pe Colt. Așa că hai să strângem și noi măcar peste 30 de like-uri. Să fim forță. Să vă abonați, share, subscribe, toate cele, like, de toate. Să-mi ziceți în comentarii dacă vreți să mai filmez cu sora mea sau cu Pion sau chiar și cu danezul. Cum vreți voi, reacționăm, reacții, eu știu, reacții la FIFA, la reacții din FIFA, reacții din fotbal, faze amuzante. Eu știu ce vreți și voi. Că da, cum am zis și în videoclipul acela cu Pion, totul pentru abonați. Video, clipuri, toate cele pentru abonați. Și acum l-am bătut și pe Rico și am ieșit la Showdown, poate câștigăm și meciul ăsta. Facem un win și 2 win-uri de-abia ce am început videoclipul și cred că o să avem 2 win-uri. Da, clar, avem 2 win-uri. De-abia ce am început videoclipul și nu ne-a omorât nimeni și avem deja 2 win-uri. E bine. Și dacă tot câștigăm, jucăm cu același brawler. Da, bine, e și un Rico aici lângă mine, ce să zic și eu, perfect, da, bravo, mulțumesc. Mi-ai furat power-up-ul. Da, hai să văd acum dacă mai reziști. Oh my god. Un kill. Dacă vrei să mai facem un box opening, să mai filmăm cu sora mea, eu știu.
Ce mai vreau și abonați mei. Hai mă, că-s profesionist. Bum! Încă un kill, iar am ieșit la Snowdown. Doar că de data asta Snowdown e cam greu. Că am picat cu... Cine nu trebuia? Cine nu trebuia? Cine nu trebuia? Și poate câștigăm. Și am făcut și al treilea win. Al treilea win pe acest episod din 3 meciuri câștigate. Hai că e bine. Am luat și eu Brawl Box-ul de sus, de la Trophy Road. E bine. Și nu ne pică nimic. Puncte pe bom. Și de-abia aștept să le iau pe tic. Cred că dacă mai facem vreo 3 win-uri, cred că închei episodul. Poate mai filmăm și cu alții, poate filmăm cu abonații. Te-am văzut. Trecem cu. Și încă un kill. Și am pierdut. Ne-a omorât Burly. Și trebuie să luăm pe Burly. Iupi, Burly. Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to know what I'm doing. Never give up, never slow till I find. Am dat toate rarele, toate super rarele, cred. Și dacă vreți, poate să vă abonați și la canalul Ezile Waica. E canalul surorii mele. Să vă abonați acolo. Costa e clar că o să pierd. Nu te cred! A venit de la spatele meu, nu l-am văzut. Și da, am pierdut. Ne-a omorât. Bo, hai că e bine că l-avem pe Bo. E bine, măcar e bine că l-avem pe Bo. Așa. Hai să câștigăm. Am început bine cu 3 win-uri și după am dus ca fraierul acolo cu Kiko. Hai mă, Rico. Și tu ce mai vrei? Ricochet. Trecem cu apă. Nu, deci dacă mă bate aia, uai de capul meu, cum am scăpat, uai de capul meu. Un hit. One shot. Fac, nu veni. Nu. Nu te cred, mă omorâ Rosa. Da, și cred că... Na, cam... Astea au fost... Hai să zicem că ăsta a fost videoclipul. La revedere!